Am regăsit la un episod de aici de car parking. Astăzi vom vedea dacă acest băiat cu acest Beast Boy ne va da țeapă. Îi spun. Primul. Ia să vedem cine zice. Zice da. Ok. Îi dăm mașina. Pe 0. Și gata. Acum tu. Cred că îi se separă. Da, este separă. Îi spun că apare pe YouTube. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați report acelui jucător, Despacito îl cheamă, și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!